Bună ziua! Mă scuzați pentru... Bună ziua, mă numesc Antonio Dan, am 33 de ani, sunt din București, România, și locuiesc la Londra de o perioadă de timp, câțiva ani. Anul trecut am observat cum părul meu deasupra capului începea să dispară pe zi ce trece foarte rapid. Atunci am început să fiu foarte îngrijorat, am căutat tratament cu pilule pentru recreșterea părului, dar am aflat că nu pot să-mi recapăt linia, the hairline, nu pot să-mi recapăt linia părului. În acel moment am început încerc să caut să găsesc o clinică prin care să pot să efectuez un transplant de păr, prin care să-mi recuperez linia părului, the hairline. Am găsit clinica DHI, care înseamnă Direct Hair Implantation. Practic, folosesc ultima tehnologie, ceea ce am putut să aflu de la specialiști din Londra, însemnând că ți ia fir cu fir, îți transplantează fir cu fir, ți-l ia de la spate și ți-l implantează în față. În acest stil, în acest fel, cu această procedură de transplant, nu ai niciun fel de durere și cel mai important, nu o să-ți rămână nicio cicatrice la spate și pur și simplu te vindești foarte, țesutul se vindecă foarte repede, în foarte scurt timp, ceea ce înseamnă că operația durează, depinde de cât de mare este, durează, poate să fie o zi sau pe o perioadă de 2 sau 3 zile, în 2 sesiuni, dar imediat după aceea, în foarte scurt timp, cam în câteva zile, 2-3 zile, o zi, tu poți imediat să te întorci la serviciu, pentru că se vindecă și nu este foarte deranjant pentru cei din jur sau pentru tine însuți să vezi că cei din jur te privesc. Deci este un foarte, foarte rapid timp de vindecare după operație și calitatea este maximă, deci e garantat pe viață, lifetime. Mai mult de atât, ce vă pot spune decât vă doresc și dumneavoastră să luați o decizie corectă, să priviți asupra clinicii care doriți să o alegeți pentru acest moment unic în viață, pentru un transplant de păr dar părerea mea e că DHI este cea mai bună în acest moment. Ultima tehnologie, fără durere, cum se zice, nu-ți rămâne cicatrice și foarte repede te vindeci, garantat pe viață. Vă doresc și dumneavoastră, ca în caz de luați decizia să urmați transplant cu păr de la DHI, să fiți și dumneavoastră la fel de fericiți și mulțumiți, satisfăcuți, așa cum sunt și eu. Vă mulțumesc frumos, o zi bună. Antonio Dan.